panica în 5 secunde, cred că poți începe. Mulțumesc. Suntem live. Bună seara! Dacă au trecut cele 5 secunde pe care mi le-a oferit Doru, Suntem live. Bună seara. Suntem live. Mulțumesc! Bună seara tuturor! Sunt onorată să deschid această întâlnire și aș vrea pentru început să vă mulțumesc celor care v-ați făcut timp și v-ați programat pe ceas o oră și jumătate alături de noi. Mă numesc Monica Mocanu, sunt profesor de matematică la Buzău și de ceva timp avem conversații cu colegii de la Casa Corpului Didactic din Galați și în urma acestor conversații a apărut și ideea acestei întâlniri legate de subiectul feedback-ului elevilor noștri de la clasă. Avem câțiva invitați. De fapt, toți dintre dumneavoastră sunteți invitații noștri și în formatul pe care o să vi-l propunem este ca în prima parte să avem o serie de câteva intervenții, două, urmând ca în partea a doua să avem încă două intervenții, mai degrabă pe ceva în care o să vă invităm să participați, pe generarea unor date. O să invit pentru început pe doamna directoare a Casei Corpului Didactic de la Galați să ne spune câteva vorbe ca să mai treacă și emoțiile la moderator. Vă mulțumesc! Mulțumesc, Monica! Bună seara, dragi prieteni! Sunt foarte bucuroasă și onorată să vă primesc din nou în Casa Corpului Didactic Galați live pentru, de data asta, o conferință web formantă despre feedback. Ideea conferinței a început în momentul în care discutam, așa cum spunea Monica, cu prietenii noștri și observam necesitatea feedback-ului ca o recunoaștere a faptului că avem părți mentale diferite, că fiecare înțelegem diferit ceea ce ascultăm, ceea ce auzim. Și atunci, evident, elevii noștri și cei din jurul nostru, colegii, au nevoie de feedback. Astfel am pus la cale conferința din seara asta și pentru acest lucru am invitat oaspeții pe care Monica îi va prezenta cu mare drag. Eu vă mulțumesc că ați ales să petreceți ora aceasta împreună cu noi. Monica, te rog. Mulțumim! O să începem cu doamna Daniela Vișoianu. Am avut o mică discuție legată de felul în care s-o prezint și cei care urmăriți spațiul educațional știți cu siguranță că a fost implicată, este implicată în zona non-guvernamentală de mulți ani. În ultimii ani mai în față, în sensul în care a fost consilierul Ministrului Educației, și până la urmă am setat ca prezentarea să fie, de fapt, cea de profesoară. O invit pe Daniela să înceapă. Mai întâi aș menționa că fiecare dintre intervenții va avea în jur de 10 minute, fiecare dintre primele intervenții, și te-aș ruga, Daniela, să îmi permit să menționez că colega noastră, Laura, din motive obiective, nu mai poate, Laura Borbe, nu mai poate veni. Iar imediat după intervenția ta, o să invităm colegii să-ți adreseze câteva întrebări. Al doilea invitat va fi Bogdan Vizitiu, care este aici cu noi și care este membru în echipa proiectului Telescop, dar oferta cu care vine astăzi este cea de coach și de antreprenor educațional. Mulțumim, Bogdan, că ești alături de noi. Daniela, știu că ai mai multe pălării. Acum ele sunt imaginare. Te-aș invita să ne spui pe care le-ai ales pentru a te poziționa legat de subiectul pe care îl avem astăzi pe masă. Acum e o caricatură, cred că, care apare în imagistica comună, așa,
Bună seara tuturor, cu o persoană care are multe pălării puse una peste alta. Adică ideea aceasta că scoatem o pălărie și punem altă pălărie nu e foarte funcțională, în principiu le purtăm pe toate. Mulțumesc Casei Corpului Didactic Galați și felicitări pentru tot ceea ce au făcut în ultimul an în pandemie. M-am uitat cu atenție la eforturile lor. Bravo vouă! Mă bucur că ați servit comunitatea educațională bine, serios, profesionist. A fost mare nevoie de eforturile pe care le-ați făcut. Mulțumesc Monicăi pentru invitație. Eu iubesc acest subiect și cred că Monica m-a invitat și pentru că eu știu despre proiectul ei și intenția acestui proiect de câțiva ani și am și dat un pic de feedback în perioada de construcție pe instrumentul inițial. Iubesc subiectul de feedback și pentru că eu am 12 ani în mediul de afaceri pur sânge, ca să spun așa, mai multinațional și acolo există o întreagă cultură a feedback-ului și suntem destul de dresați pentru oferirea și primirea de feedback. Există niște lecții care se învață automat, de tipul feedback-ul trebuie să fie oferit într-o structură de tip sandwich, ceva de bine, ceva de rău și iar ceva de bine, da? Pe de altă parte, știm din neuroștiințe în ultimii ani că trebuie să comunici mult mai multe lucruri bune ca să ștergi, să compensezi, să atenuezi un lucru rău pe care îl spui, că ăla se fixează mai bine în altă putere de influență. Mai știm din trecutul lumii, al filozofiei, al gândirii, că omenirea a trecut prin perioade de un anumit tip, cu anumite dominante și ulterior a reconstruit, a reechilibrat un pic balanța. Am avut educație spartană și am avut viziunea lui Aristotel. Am avut epoca medievală, a venit Jean-Jacques Rousseau, care ne-a spus cu totul altceva. Avem în continuare o direcție importantă legată de învățarea prin condiționare, behaviorismul versus gestaltismul. E un întreg, îl reconstruim, e într-o relație cu natura, cu contextul, cu mediul în care se... Astfel încât orice pare la un moment dat o direcție de moment trebuie relativizat. Iar feedback-ul ne ajută să facem asta. Pentru că, în esență, feedback-ul e direct legat de dezvoltare. Și e o conversație continuă. O parte importantă din greșelile asociate modului în care se dă, se primește, se oferă feedback vine din faptul că e considerată o comunicare unidirecțională. E de la cel care dă feedback către cel care primește feedback. În esență, feedback-ul, filozofia lui, este o conversație care este bidirecțională și învățăm, poate mai puțin în mediul educațional, dar în mediul de business sau în mediul organizațional avem formări speciale sau subiecte de reflexie pe cum adresăm conversațiile dificile. Adică cum nu lăsăm să plutească lucrurile care nu ne convin, le ascundem cumva sub preș și le adresăm direct. Conversațiile dificile sunt un subiect important și în relațiile de cuplu, și în relațiile din cancelarie, și în relațiile cu părinții, dintr-o oarecare teamă, hai să-i spunem, de frică, de conflict sau de primire de feedback negativ, atenție, noi evităm uneori să adresăm problemele care ne confruntă. Le povestesc studenților mei că de aici e conversația despre profesoară, că noi știm foarte clar când ceva ne deranjează la celălalt, pentru că resimțim o emoție. E ceva care ne sâclie, fizic, o resimțim în corp. Suntem bine mersi, intră cineva în încăpere și ni se schimbă starea emoțională. Pentru că avem acolo niște lucruri neclarificate cu persoana respectivă. Ori dacă avem emoție, frustrare, tensiune, angoasă, orice tip, este clar că acolo e ceva care trebuie conversat. Acolo este ceva care trebuie reflectat. E sănătos să spunem, să adresăm lucrurile acestea și să deschidem conversații de felul acesta. Bun. Obiectivul fundamental al oferirii de feedback este dezvoltarea continuă. Avem nevoie de feedback ca să fie sursă de reflecție și ca să ne putem muta mai departe la un nivel superior al conștiinței noastre, al acțiunilor noastre, depinde fiecare unde suntem așezați pe scara de valori. Rețin din ce am spus până acum ideea că feedback-ul este o conversație și că e centrat pe dezvoltare.
dacă nu aduce dezvoltare, e bine să ne gândim serios dacă e justificat să vorbim, să deschidem, să oferim feedback. Dacă îl dăm bine, dacă îl oferim bine, dacă construim o conversație sănătoasă oferind feedback, el contribuie la motivarea celorlalți și contribuie la îmbunătățirea performanței lor. Nu e doar un scop așa, îl declarăm, îl scriem undeva în proceduri, da, trebuie să oferim feedback, oferim feedback și nu vedem o relevanță practică sau o returnare a investiției de timp, de energie și de atenție pe care am făcut-o în acest proces de oferire și primire de feedback. Feedback-ul e o inginerie grea emoțional. Ca tot ce se întâmplă în educație sau în relații, în principiu în procese, pentru că presupune să fim prezenți. Gata, mulțumesc, doamna! Salut, Cătălina! Salutate. Cătălina, pune pe mute! Bună seara, Cătălina! Bună seara! Poți să pui pe mute, te rog? Să da, da. Nu, mulțumesc! Scuzați! Nimic. Mulțumesc și eu! A fi prezent în proces, iată, presupune să te conectezi cu celălalt și să-l vezi. Ori asta este, recunosc, cred că principalul dar pe care îl fac cadrele didactice sau principalul dar pe care oricare dintre noi îl facem altei ființe umane cu care locuim în aceeași locuință, cu care împărtășim aceeași relație. Să fii prezent în relație, în proces, este obositor și este greu pentru că presupune conectare în fiecare moment. Dacă nu ești prezent însă, nu vezi persoana respectivă. Nu vezi ceea ce face, nu-i vezi efortul, strădania, nu-i vezi succesul, truda aceea mică care duce la obținerea unui rezultat. Iar principiul la care mă gândesc atunci când insist pentru această prezență este că în momentul în care fiecare ne ajutăm, fiecare ne vedem unii pe alții, toți creștem, toți ne dezvoltăm, toți câștigăm din a fi în relație, în proces. Cumva e despre cum gestionăm responsabilitatea învățării, aș putea să extrapolez puțin. Una din discuțiile pe care le-am cu studenții în primele întâlniri este cea referitoare la obiectivul lor de învățare pentru semestrul în care ne întâlnim. Și întreb, ce obiectiv de învățare aveți? Mic, mare, de oricare fel. Cum sunteți voi responsabili de învățarea voastră? Similară este și discuția despre feedback. Pentru că eu știu că dacă mi-asum că sunt într-o relație, într-un proces în care am de învățat, că vin într-o conferință în care dăruiesc, pun o oră din viața mea, o oră și jumătate din viața mea, este sănătos să fac un contract cu mine și să spun sunt acolo ca să iau din întregul spațiu de învățare, din co-crearea de spațiu de învățare, de conversații, ceea ce îmi folosește mie. Sigur, e mai interesant cu adulții pentru că contractul de învățare este mai clar, da, și este mai echilibrat ca și forță, e mai complicat cu copiii, unde în control pe conținut și pe ceea ce este de învățat este cadrul didactic. Cu atât mai mult devine important ca copilul să aibă un context în care să ofere feedback, de adevăratele, ca o conversație. De aceea aștept cu emoție să văd care va fi sistemul acesta de evaluare, dacă va exista vreodată, al relației, al procesului pe care elevii își propun, își doresc să-l ofere cadrele didactice. La fel, similar, aplicația la care se gândește Monica și cred că provocarea este aici, Monica și echipa din care face parte, provocarea este aici. Cum construiește acest proces în așa fel încât să nu fie unidirecțional? Copilul să considere că este într-o conversație cu profesorului, că contează pentru profesorului, că este relevant efortul pe care îl face să-și observe profesorul
și să completeze chestionarul în așa fel încât să fie valoros pentru profesorului. Pentru că noi folosim în mediul universitar de ceva ani chestionare de evaluare din partea studenților pentru profesori. Universitatea București trece acum printr-un program de reformă, sunt curioasă să văd unde se duce în zonă. Și eu vă spun că în 12 ani nu am primit niciodată rezultatele evaluării din partea studenților mei. Înclin să cred că sunt bine, dar aș fi vrut ca procedura să presupună conversații. Un alt lucru pe care vreau să-l spun în seara aceasta este că feedback-ul ne scutește de reclamații. Și este una dintre observațiile din pandemie, lucrând și eu pe Google Classroom cu studenții și având acolo încărcate temele lor și, mă rog, fragmentând un pic procesul de evaluare, ca așa, că mă ajută platforma. Am observat că, deși am avut conversații de-a lungul anilor despre note, adică am avut studenți care au întrebat, au chestionat nota, în momentul în care am putut să le evaluez lucrările în platformă, dându-le feedback integrat și subliniind lucruri sau punând întrebări sau sugerând, anul acesta nu am avut nicio întrebare de la niciun student despre notă și evaluare. Sigur, pentru că ai folosit o formulă intermediară în care ai obținut opiniile lor? Noi am avut și niște subiecte intermediare, dar pe eseul final, care trebuia să demonstreze că și identifică biasurile cognitive și le confruntă, da? Deci pe eseu, am spus că dacă se termină cursul, măcar cu asta aș vrea să fie rezultatul lor. Pe eseul final au fost asistați pe parcurs că au ridicat întrebări sau celelalte. În momentul în care l-au predat final, am putut să le dau feedback personalizat în funcție de temă. Și tema și-a ales-o personalizat în funcție de interesele lor de învățare. Okay. Deci ceea ce presupune multă individualizare în procesul de învățare. Dar cred că aduce valoare pentru student, pentru cursant. Oricum, estimarea mea este că după pandemie, toate aceste conversații, am vrea să ne întoarcem mult la standardizare, toți e mai comodă și mai cu puțină durată de timp, dar cred că conversația despre individualizarea feedback-ului, a reflecției asupra învățării, obiectivele învățării, va crește în intensitate în universitățile, în entitățile de învățare care se vor uita la lecțiile din pandemie mai bine. O a treia idee, și cu asta închid, este cea legată de cum mă uit la mine personal în așa fel încât să mă apreciez, pentru că dacă eu știu să mă uit la mine și să mă apreciez, voi putea să mă uit și la alții și să-i apreciez. Da, e un cântec care spune, am decis să fiu fericită, face bine la sănătate. Insist pe ideea aceasta, pentru că am participat în ultimii ani la multe conferințe cu cadre didactice, cu profesori. Știm că este o perioadă de ventilare la început, în care lumea se plânge și în care se uită critic la performanța lor, la performanța de sistem, la ceea ce se întâmplă în sistem. Laura mi-ar confirma dacă ar fi aici cu noi și îmi pare rău că nu este. Dar este cert, și din nou știm din știință, că avem tendința să fim critici față de noi, prea critici față de noi. Dacă suntem obiectivi, sigur, nu în discursul public, dar atunci când suntem noi cu noi și ne propunem o evaluare, găsim multe motive să fim nemulțumiți de noi. Ori ca să dăm feedback valoros celorlalți, trebuie să știm să ne uităm la noi văzând valoarea pe care o facem. Pentru că, în general, noi în joburile noastre ne facem treaba good enough, există această expresie, suficient de bine. Trecerea de la suficient de bine la performanță e uneori obositoare, aplicăm legea lui Pareto, depunem mult efort pentru acel plus de performanță, avem o serioasă conversație dacă există proporționalitate între efortul suplimentar și valoarea suplimentară obținută. Dar dacă suntem în filozofia că suntem bine intenționați, facem lucrurile suficient de bine, trebuie să ne vedem, trebuie să vedem valoarea lucrurilor pe care le facem. Doar în felul acesta vom putea să construim valoare pentru ceilalți atunci când le oferim feedback. Din păcate, asta este ce am citit eu în literatura de specialitate, dacă nu ne vedem pe noi, e foarte greu să ne vedem pe alții. Încheind,
Ne vedem pe noi, vedem ce e valoros în noi ca să putem să vedem ce e valoros în alții. Suntem prezenți în relații și proces. Dacă nu suntem prezenți, nu avem cum să vedem. Da, feedback-ul este o conversație, nu este o comunicare unidirecțională. Mulțumesc, Monica, pentru invitație. Aștept întrebări. Mulțumesc și eu foarte tare. Aproape că am uitat că am ceva de făcut ascultându-te. Doru ne-a transmis că întrebările vor fi cumva în partea după amândoi, după... Dar aș vrea să... o să abuzez și o să te întreb un răspuns foarte scurt. Se pare că e un moment nepotrivit acum să, datorită crizei pandemice, datorită faptului că există oamenii se simt amenințați de multe ori, stresați. E o perioadă dificilă din punct de vedere emoțional. Crezi că este în parcursul nostru de pregătire profesională un moment mai bun sau un moment mai prost de a aborda subiectul feedback-ului sau nu neapărat? Există incontestabil un impact asupra stării de sănătate mentală a tuturor în această perioadă. Eu sunt afectată, fiecare dintre noi, dacă e onest cu el însuși, vede aceste semne. E aproape imposibil, lucrez cu mulți adulți, inclusiv și eu fac coaching sau consiliere și atunci văd acest lucru. Dar dacă admitem că schimbarea este o constantă în viața noastră, atunci e nevoie să recunoaștem că feedback-ul e unul dintre instrumentele de observare și de reflecție care ne ajută să gestionăm schimbările care vin peste noi. Ok. Deci în momentul acesta, apropo de starea noastră, că o invocăm, e valoros ca cineva care se uită cu atenție și cu drag la noi să ne spună ce observă la noi, ca să fim atenți la schimbările care s-au întâmplat și poate că încă nu suntem foarte atenți. E destul de dramatică transformarea și modul în care suntem afectați. Feedback-ul bun, cald, feedback-ul ca un dar pe care îl primim cu ideea că primim un dar, ne ajută în perioada respectivă. Aceasta. Mulțumesc foarte tare! Dacă mai poți rămâne cu noi în următoarele minute, ne-am bucurat. O să trec la tine, Bogdan. Și mă uitam că noi am declarat în evenimentul de Facebook că vom răspunde la câteva întrebări cumva generice legate de acest subiect și într-adevăr prima parte a fost mai degrabă legată de motivele pentru care este important pentru noi să valorizăm și să apreciem feedback-ul, dar recunosc că mi-ar plăcea să te invit întrebându-te cât de firesc este să recunoaștem că feedback-ul este inconfortabil și că este acceptarea acestei stări de inconfortabilitate ne-ar putea ajuta să fim mai curajoși. Dar pot să sări peste întrebarea aceasta, e doar mai degrabă o modalitate de a te invita să conversăm puțin. Păi, ăsta e și modul în care îmi place să conversăm și să discutăm, pentru că aveam două subiecte pe care aș fi vrut să le tratez acum astăzi împreună și mulțumesc pentru invitație și pentru cadru. Îmi amintesc vorbele Catincăi, fetițe mele, care îmi spunea ieri că eu nu pot să vorbesc de față cu mai mulți oameni și am spus că nici eu de obicei, doar că mi-a luat și mie foarte mult timp să ajung în punctul ăsta și în continuare am fluturi în stomac când fac asta. Și o să treacă cu timpul, dar nu o să dispară, asta e cert. Și cu feedback într-un fel sau altul e tot la fel, adică în momentul în care cineva îți spune că, n-ai vorbit cum trebuie sau că ar fi trebuit să spui și altceva când sunt 50 de persoane și se uită la tine, dintr-o dată nu prea mai să mai vine data viitoare să mai vorbești în public. Și modul în care persoana aia spune că ai putea să faci mai bine, este cel mai important. Și persoana, dacă este și importantă pentru tine, pentru receptor, este incredibil de puternic ceea ce îți spune persoana. Adică e ca și cum are dacă o lași, poate să aibă o putere de a te face mai bun sau de a-ți pierde încrederea în tine și mai mult. Și cred că aici este magia feedback-ului.
că oferă foarte multă putere și de o parte și de cealaltă. E foarte emoțional. Ce mi-am notat eu aici pe ca și subiecte pe foaie și ce ar fi interesant să mai discutăm este de cum creăm o cultură de feedback, iarăși cum reușim să îl oferim și să-l primim în același timp. Nu știu dacă ți-am răspuns la întrebare, Monica. Ai apucat-o dintr-o parte. Apucat-o dintr-o parte, nu? Așa. Da, da, da. Știu că tu colaborezi cu multe școli și ești și părinte în același timp și aș vrea să te întreb deschis din percepția ta de om care nu este profesor, ci este coach, dacă simți că în școlile noastre avem această cultură a feedback-ului și dacă suntem în continuare încordați în asta. Suntem încordați în asta în România, nu doar în școli. Adică e cultura feedback-ului nu prea nici în corporații. Adică corporațiile se chinuie foarte tare să adopte o cultură de feedback și să o ducă mai departe. În schimb, acolo chiar se întâmplă. Adică în momentul în care liderul formează o cultură la în echipă de feedback și reușește el să fie deschis și să-l primească și să-l ceară, e bine, atunci e mult mai ușor. Și același lucru poate fi extrapolat și în sălile de clasă, pentru că în fiecare sală de clasă liderul este profesor. Și atunci dacă profesorul este deschis către feedback și vulnerabil, pentru că de fapt aici e cheia, în vulnerabilitate, e vulnerabil să-l primească și deschis să-l primească de la copii, de la elevi, atunci copilul poate să se deschidă mai departe, să primească feedback de la profesor. Atunci, elementul ăsta de vulnerabilitate e foarte puternic în această relație. To feedback înseamnă a hrăni înapoi. De aici pleacă. E incredibil de frumos cum sună. To feedback, a hrăni înapoi. Adică, nu-l bași pe gât. Trebuie să-l și vrea să mănânce. Adică, nu e... Nu merge. Dacă celălalt nu-și dorește. Și ăsta e un aspect foarte important, ca celălalt să fie deschis, să-l primească, să și-l dorească. Deci nu avem o cultură de feedback. Dar nu avem în general în societatea noastră. Dar nu avem în general în societatea noastră. Asta ne scuză cumva că în școli nu am început să vorbim mai deschis despre asta? Desigur, poate să ne scuze. În România avem o cultură de evitare. Este o cultură de evitare care a fost dăltuită în trecut, comunism și așa mai departe, mai bine tac decât să vorbesc. Este o cultură care, din păcate, ne chinuim foarte tare să o schimbăm în momentul de față. Evitarea este cea care ne ajută pe noi să stăm în siguranță, să stăm în confort. Ok, adică... Era foarte simplu să... De exemplu, instinctul ar fi putut fi, de exemplu, să nu mă loghez și să găsesc o scuză, să nu vin. Puteam să intru într-o evitare. Da. Atâta vreme cât stau în zona de confort, nu o să reușesc să fac nimic sau să mă dezvolt sau să cresc sau să... și așa mai departe. Te rog. Pe de altă parte, e simplu să spunem nu se întâmplă, n-avem ce face, dar, sau să acuzăm pe cei care nu fac un lucru sau altul. Mai degrabă, cred că ar fi important să găsim motivele pentru care lucrul ăsta nu se întâmplă, că poate nu avem niște... poate în corporații oamenii au făcut niște rute, niște procese în care cred și pe care le urmează. Poate că noi, eu de exemplu, când am început să mă ocup de subiectul ăsta, mi-am dat seama că nu mă învățase nimeni niciodată cum să integrez feedback-ul în acțiunile următoare de la clasă. Și dacă nu știam lucrul ăsta, după aceea m-am apucat să citesc, să spunem împreună cu colegii mei, dar nu știam lucrul ăsta și nici nu deschisese cineva vreodată vreo discuție în mediul în care lucram. Poate că în momentul în care vedem de ce nu se întâmplă lucrul ăsta, lucrurile par mai limpezi. Da. Cred aici că atâta vreme cât ai un obiectiv sau un contract foarte bine definit cu oricine, cu interlocutorul tău, fie că îl dai, fie că îl primești, feedback-ul, și știi foarte bine ce urmărești, cred că se poate ajunge la acel obiectiv. Pentru că feedback-ul nu este despre persoană, este despre ceea ce a făcut persoana respectivă, este despre, să zicem, comportament sau, să spunem, despre abilități sau depinde de ce măsurăm în
momentul în care facem asta. Dacă noi avem un obiectiv foarte clar și știm foarte bine unde vrem să ajungem, nu știu, hai să luăm un exemplu care mi-e mai la îndemână, școala de coaching, să zic. Da? Pentru că am făcut 2 ani de zile școala de coaching internațională și am avut profesori de prin toată lumea și au început să-mi dea feedback apropo de ce fac și ce nu fac bine. Și îmi spuneai tu de cum e să integrezi acest feedback. Integrarea lui se întâmpla de la o săptămână la alta, în momentul în care terminasem partea teoretică. Adică am terminat partea teoretică și am început foarte multă zona de practic. Și atunci, în momentul în care mi-au oferit feedback la sesiunile mele de coaching, mentorii, am avut o săptămână, două, să integrez feedback-ul ăla. E, dacă nu-l luam să-l integram dintr-o săptămână la alta și să mi-l notez și să fiu foarte atent la obiectivul meu și să am niște milestone-uri, na, nu știu, să le zic altfel, borne de-astea de obiective mai multe, obiective mai mici, sparte mai mici, de-a lungul timpului, n-aș fi ajuns la obiectivul mare. Așa că e deschiderea mea ca receptor către feedback și să-mi doresc să devin mai bun. Ok, mulțumesc foarte tare. Te invit să rămâi în continuare alături de noi. Și mi-aș permite să apuc poate cea mai sensibilă bucată care se lășluiește cumva în cancelariile și școlile noastre. Și anume că mulți dintre noi considerăm că adolescenții, copiii, elevii noștri nu ar avea suficientă obiectivitate sau nu ar fi suficient de îndreptățiți să ne spună, să ne răspundă la anumite întrebări, să ne spună anonim sau nu felul în care se simt, felul în care înțeleg, felul în care participă, felul în care au o anumită opinie legată de oferta noastră din clasă. Știu că denumirea de beneficiar este foarte rece în documentația Ministerului Educației, dar până la urmă este, cred eu, o relație și de ofertă de primire, de livrare și de primire, cumva. Și mi-ar plăcea să știu cum văd și colegii noștri care sunt aici în sesiune. Toată lumea ne-a ascultat, este deja ora 6. Și spuneam noi că după prima bucată în care am vorbit mai mult cumva despre conceptul general, dacă are cineva o întrebare pentru unul dintre voi, cei care ați intervenit în prima parte. Și nu știu dacă în chat-ul de la... Văd că nu are deocamdată cineva ceva de întrebat. Toată lumea este cu minte. Ceea ce sper să se schimbe până în partea a doua. Este aici cu noi doamna Zimbru, dacă nu mă înșel, nu o văd, dar sper să o văd și o și văd și o și aud. Bună seara! Bună seara! Îmi pare ieri abia am ajuns acasă de la ore. Bine ați venit! Sper să vă auzim. Știu că mă bucur că ați acceptat invitația noastră să ne țineți cumva de mână, să ne însoțiți un picuț în procesul acesta, pentru că deși într-adevăr, eu folosesc instrumentul de aplicație de feedback. Când m-am întâlnit cu dumneavoastră, lucrați la școala generală din Suceava și acum câteva zile m-ați invitat la o întâlnire cu colegii dumneavoastră și acolo recunosc că am rămas foarte, ca să nu zic cu gura căscată, dar am rămas impresionată de faptul că dumneavoastră le-ați povestit colegilor despre felul în care folosiți la orele dumneavoastră și le-ați și arătat, nu spun că o să facem asta acum, nu asta era ideea, le-ați și arătat felul în care elevii dumneavoastră v-au răspuns la întrebări, au completat formularul și aș vrea să vă invit să ne povestiți un picuț cum v-ați simțit în momentul în care ați aplicat la clasa 5-a, dacă nu mă înșel, și cum arată, după opinia dumneavoastră, și după aceea vă mai întreb și alte lucruri. Vă rog. Da, deci am aplicat nu doar la clasa a 5-a, stați că și găsesc, telescop l-am găsit. Aplicat la clasa a 5-a de 2 ori și la clasa a 6-a odată. Da, la clasa a 6-a l-am aplicat pe
o evaluare. Deci am aplicat formularul de evaluare, iar la clasa a 5-a l-am aplicat la final de lecție. Ok. Vreți să ne arătați cumva sau puteți să ne știți? Nu mă deranjează de niciun fel, pentru că fiind anonim, deci nicio problemă. Okay. Domnul Căstăian, am putea să-i dăm posibilitatea doamnei Zimbru să ne... Nu mai știu aici cum este. Eu dacă să... am voie să partajez, stați să vedem... Oare am, n-am? Stați să vedem... share screen... A, deci nu am posibilitatea de partaj. O să aveți în curând, o să aveți în curând, până când vă dă posibilitatea... Numai un pic, încerc. La noi aici, la garaj, cred că avem o problemă cu internetul. Ah, o să... Da. Deci eu am mai discutat această problemă și cu dumneavoastră și cu colegii mei. Eu sunt destul de realistă să cer feedback de la elevii mei până să cunosc acest... Doamna Zimbru, să încercați acum. Cred că acum e posibil. Merge. Da, e posibil, așa este. Da, dacă și de asta. Dacă nu l-am deschis, înseamnă că l-am închis între timp. Spuneam că eu sunt destul de curajoasă, să spun așa, să cer feedback de la elevii mei. Și până să cunosc acest programel, făceam așa, la modul empiric. Ce v-a plăcut? 3 bune, 3 rele, că sunt profa voastră de română, 3 bune, 3 rele de la ora aceasta, da. Deci răspunsurile de la... Aici cred că asta nu este acțional, nu este funcțională, cealaltă, dacă îl deschideți pe celălalt. Asta de la evaluare? Oricare, celălalt avea 0 răspunsuri. Așa. Așa. Deci aveam, dacă au fost clare obiectivele... Eu m-am uitat 4-5, dacă din tot cei care au răspuns doar... 3 consideră că n-a fost foarte clar formulate obiectivele, eu zic că am stat bine. Ok. Dacă explicațiile au fost corecte, de ce sunt undeva aici? Uh-huh. Eu uneori sunt tentată să, atunci când dau evaluări, să nu am 5 variante, să am fie 4, fie 6, pentru că pe 3 este nici în căruță, nici în teleguță. Da. Asta e percepție personală. Dacă are posibilitatea să răspundă, chiar dacă nu este sigur de răspuns, deci măcar, uitați, 6 sunt pe mijloc, iarăși nu, pentru mine nu e clar dacă da sau ba. Ok. Atmosfera generală din clasă, dacă reflectă o comunicare, sprijin reciproc. Dacă 15 din câți au răspuns spun că da, eu zic că e ok. Clasa 5-a sau 6-a? Clasa 5-a și n-am mai țin minte ce sunt așa. Clasa 5-a, da. Ok. La ora de română. Da, ora de română. Uh-huh. În ce măsură la această materie ai face efortul să te pregătești pentru evaluare? Deci ei îmi spun, sunt deja 18 care spun că... Ok. Da, deci 13 care spun că 5, da. Au scăpat un pic de obsesia notelor. Da. Și aici, dacă da, aici să... au răspunsuri deschise. Să fie okay. Mai multă atenție. Firește că nu cred că din partea mea ar fi trebuit. Să nu mai vorbească, ne întrebați. Ei sunt online, să știți. Da. Ei sunt online. Ok. Ați spune să ți-a vorbit față în față la școală, da. O cameră mai bună. Nu era mulțumită atunci că făceam lecție din clasă. Mhm. Mai multe proiecte de grup, metoda de pentru mine perfectă, na, lecția cu obiecte, nu știu dacă eu pot să predau chiar, ba pot substantivul cu obiecte, dar e mai de clasa a 3-a, așa. Uitați aici, să trimiteți testele corectate, puteți să dați un pic mai sus? Da, să trimit testele corectate, dar eu nu le trimit. De regulă eu dau teste, acum am dau pe Quizzes, de exemplu, un fel de Kahoot, dar am dat pe Google Docs și într-adevăr nu le-am trimis, însă le-am arătat documentul Excel cu corectările în față la fiecare. E o poveste întreagă să pun în fiecare rubrică, dar le-am arătat. Deci de trimis nu le-am trimis, ce este drept, că nu poți le trimit online.
Și că să facem și joi oră de română. Ok. Da, deci asta aici, aici ultima cea cu mulți de R, că nu înțelege. Da, metoda de a merge în trei sferturi de clasă câte trei și să stăm mai puțin la ore online, pentru că nu înțeleg nimic, explică degeaba și este îngrozitor. E ok, puteți să nu, să le lăsați pe celelalte. Puteți să închideți, doamna Zimbru. Cum vă simțiți în momentul în care, puteți să scoateți... Da, stop share, așa. Așa, e regulă. Cum? Era prima dată când copiii completau? Cred că da. Ok, pentru că erau foarte, păreau foarte vorbăreți. Da, da, da. Pentru ea a fost foarte ok să știe că sunt anonime, să știe că nici, că eu nu văd și că eu mă raportez la ideea generală a lor despre evaluare. Și pentru mine a fost la fel, chiar nu mă interesează cine ce a spus, că chiar nu vreau să fiu cumva legată de chestia aceasta. Unele răspunsuri fiind acum grozitor, nu știu dacă am înțeles-o... Nu știu, cred că a fost mai degrabă subiectivă și un pic răutăcioasă. Dar ați luat-o în considerare? Adică ați... De luat am luat-o în considerare. Mă scăduiesc, eu m-am și schimbat de altfel percepția și lucrul cu ei. Le dau voie să se exprime mai mult, să-și spună părerea și le-am și spus că dacă părerea lor diferă de a mea, nu e nicio problemă, tot este să-și o susțină. Ei știu că sunt liberi să-și conteste și notele elevii mei, deci eu iarăși primesc feedback și în felul acesta. Însă sunt sigură că voi folosi această platformă, pentru că mie mi-e fără așa o viziune, o vedere de ansamblu. V-am spus, părerea mea, dar e personală, cu numerele până la 5, cei care spun 3 sunt pe mijloc. Nu, niciodată nu știi dacă sunt acolo sau acolo. Dacă zi la este de la 2 la 6 și dacă te spun de doar de 3, știi că ești mai puțin de 4, adică mai puțin de jumătate. Da. Sunt și cu 10, le-am luat cumva ca să fie mai scurt. Da. Într-adevăr, există și modelul acesta cu una de medie, care într-adevăr uneori poate să fie frustrantă, că nu știi exact ce înseamnă. Da. Dar una și cu una, eu sunt chiar fan acestui instrument, pentru că e și oferă cumva o viziune de ansamblu. Adică dacă toată lumea din școală folosește același instrument, e ca atunci când ai lucrare, utilizezi aceeași unitate de măsură, în aceeași unitate de timp, cu aceeași unitate de conținut. La fel aici. Dacă ai aceeași unitate de măsură, să spunem, aceste chestionare, așa, zic eu că oferă o viziune de ansamblu la nivelul școlii. Părerea okay. mea. Pentru ce, poate că am fost un pic prea rapizi, dar o să revin eu. Folosim aplicația Telescop, pe care o să vă și prezint foarte, foarte rapid, imediat. Eu nu mă așteptam ca să ne prezentați și rezultatele copiilor, dar e foarte bine. Când am crede... cât ați lucrat, cât ați vorbit înainte să ajung eu. Nu, e în regulă. Da. Aș vrea să vă întreb dacă discutați cu copiii felul în care, dacă alegeți o parte dintre lucrurile pe care ei le-au expus pentru a le spune părerea dumneavoastră, dacă faceți o selecție și dacă aveți o conversație cu ei în orele următoare. De regulă da. De exemplu, astăzi mi-am lucrat într-un proiect cu ziua poeziei și azi am arătat cartea făcută și am discutat și am spus cine aveți dreptul să votați poezii, inclusiv ale mele. Adică erau materiale pe care le-au văzut, le-au perceput și au exprimat părerea. Ok. Și mai sunt și în timpul orei, eu întreb și la ore, de exemplu, ce notă își dau, ce notă îmi dau mie. Deci știu o fac că, asta. Da, știu că sunt opinii conform cărora, și cu asta poate ar fi ultima întrebare, sunt opinii conform cărora, în momentul în care le permitem sau în sfârșit îi încurajăm pe elevii noștri să ne dea un feedback anonim prin diverse instrumente, încurajăm cumva implicit faptul că ne-ar mai spune deschis. Ce viziune aveți legat de subiectul ăsta? Neapărările sunt împărțite.
Și în viață se întâmplă la fel. Uneori prefer să ți se spună în față, alteori prefer să ți se spună, nu contează de către cine, dar să fie un feedback real și cumva necondiționat de niște subiectivisme. Ok. Deci se pot combina cumva, că sunt complementare. Eu așa l-aș vedea. Adică uneori sunt tentată să aud de la X, de la Y, părerea personală, alteori mi-ar plăcea să văd viziunea de ansamblu. Ok? Cam așa. Super. Deci, doamna Zimbru, este v-am expus așa, ca într-un... am pus panou de perete, ca în formula în care, deși înțeleg că a fost un pic inconfortabil când ați citit primele dăți, lucrul ăsta nu a fost o dramă și ați putut să treceți mai departe. Din potrivă, m-am mobilizat să schimb ceva. Și îmi place de aici. Dar poate eu n-am făcut bine, că m-a tras upside down. Eu n-am știut că n-ați vorbit despre platforma asta. Da. Nu, n-am auzit un pic. Încă eu n-am știut că n-ați vorbit despre... Nu, nicio problemă. Dar aici e responsabilitatea mea. O luăm încetișor. Nu știam dacă vă mai prindem în partea finală. Vă prindem, da. Sunt acasă. E în regulă. Dacă aveți, știu că este cineva care ne-a întrebat ce entitate, instituție ar trebui să cultive feedback-ul. Ne întreabă domnul Fechete. Daniela? Dacă deschizi și microfonul. Ce? Entitate, instituție ar trebui să cultive feedback-ul. Să-l cultive, să-l sape, să-l dea cu săpăliga sau să-l ude? A spus colegul nostru de intervenție că e vorba de o cultură a feedback-ului, în sensul în care întreaga organizație în ansamblu trebuie să se raporteze la feedback ca fiind ceva valoros, care îi ajută să crească împreună, să câștige împreună, să fie împreună mai puternici. Menționez că am avut o studentă din armată care a povestit despre procesul prin care a trecut armata română la vârf după aderarea la structurile nord-atlantice și care explică că, apropo de sisteme de învățare, de învățarea prin condiționare, care e foarte importantă în armată, pentru că acolo soldații trebuie să onoreze ordinele imediat, fără să reflecteze dacă e bun ordinul sau nu e bun. Deci e clar că sistemul de învățare pe care îl știm tradițional e cel prin condiționare. Și care a povestit că provocarea armatelor în acest moment este ca cei inferiori ierarhic să-și urmeze liderii prin puterea exemplului pe care liderii îl dau. În sensul în care există această direcție strategică de leadership prin care liderul este urmat de ceilalți pentru că este outstanding în modul în care performează valorile pe care le predică și valorile în care cred. Bun. Atunci feedback-ul e asociat clar cu leadership. Trebuie să reținem această idee. Dacă vreau să am organizație în care există o cultură a feedback-ului, adică întotdeauna este bine primit și bine oferit, atunci acel care dă feedback și primește feedback ca pe un dar, este în primul rând liderul organizației. De regulă, cine este mai puternic în ierarhie e cel care setează comportamentul organizației față de primirea și oferirea de feedback. Acum, studenta mea la master trecuse deja prin an de învățare a acestui mecanism și la un moment dat, spre finalul susținerii lucrării de disertație, echipa de examen i-a făcut câteva sugestii de îmbunătățire a tezei. Instinctul ei a fost să răspundă ceva de genul da, dar am văzut asta doar fizic pe ea. Adică a fost o pornire, după care tot ceea ce a setat ca și comportament a fost un zâmbet impecabil și un vă mulțumesc pentru feedback, sugestiile dumneavoastră sunt valoroase, dar era deja impregnat în comportament. Era o competență dobândită. Nu e ca și cum, că nu e o plăcere, Bogdan are dreptate,
nu e o fericire nici să dăm, pentru că ne scoate și pe noi din zona de confort, să ne uităm cu atenție, să dăruim celuilalt, să fim atent la emoțiile pe care celălalt le sugerează, că de-aia e o conversație, că poți să te pregătești cu un tip de argumente sau cu un tip de observații și să vezi pur și simplu că celălalt nu duce cât vrei tu să-i dăruiești în momentul ăla. Și atunci te retragi din conversația respectivă. Concluzionând, e de la șef. Dacă șeful știe să facă lucrul ăsta bine, în timp, întreaga organizație va învăța să facă lucrul acesta bine și există această relație cu puterea, foarte important. Să mă uit la cine dă feedback, cine primește feedback. Nu e o regulă că cel care dă feedback este șeful și cel care primește este inferiorul. Respectiv, în sala de clasă, cel care critică este profesorul și cel care înghite, tace și poate și-o îmbunătăți comportamentul este elev. Ok. Mulțumesc. Bogdan, ai o completare? Da. Foarte corect și foarte frumos, Daniela. Așa cred și eu și aș completa aici că sunt și niște pași pentru construirea unei culturi de feedback care să fie cât se poate de puternică și care să continue și să dăinuie într-un fel sau altul. Cel mai important, primul lucru e, exact cum spunea și Veronica, e mentalitatea de creștere, growth mindset. E o doamnă foarte tare, deșteaptă de pe la Stanford, cred că Carol Dweck o cheamă, care a scris o carte genială pe asta, care face diferența între mentalitatea de creștere și mentalitatea fixă. Practic, cu cât ești mai deschis la învățare, cu atât ești mai deschis la feedback. Ăsta e primul pas. Al doilea este exact ăsta de care spunea amândoi, zona de leadership, adică liderul, cu cât își trăiește mai degrabă valorile, cu atât ceilalți îl vor urma, adică degeaba mă aștept eu ca fetele mele să facă sport dacă eu toată ziua stau și mă uit la Netflix. Da, e de bun simț. Să facem un spațiu safe în care să se primească acest feedback. Așteptări clare vis-a-vis de feedback, adică care sunt așteptările și care sunt normele, direct, da, granițele în care se ofere, adică să fie în siguranță. Să fie ceva normal, să fie ceva rutinabil, să fie ceva care să se repete și să nu uităm de el. Iată, nu mai știu una. Și să poate fi folosite mai multe canale, canale diferite de oferire a feedback-ului. Astăzi, iarăși, este foarte important. Față în față, unul la unul, o aplicație cum e telescop, online, WhatsApp și așa mai departe. Cu cât sunt mai multe, cu atât e mai... Deci ține de fiecare să creeze acest cadru acolo unde este lider. Nu ține de nimeni altcineva. Adică să folosim mai mult autonomia pe care o avem pentru a seta aceste rute, cumva, ca să nu le spun procese sau proceduri, că sună cumva ca proceduri medicale, dar ele sunt niște... Foarte interesant că zici asta, pentru că acum chiar... Și Duhigg zice o chestie în cartea lui, în Puterea obișnuinței, și mai încă o carte foarte tare apărută de curând, care iarăși e bestseller, apropo de obiceiuri atomice, obiceiuri mici. Cu cât reușești să repeți acel lucru și faci creșteri mici de 1% în direcția aia pe care unde vrei să ajungi, ea se devine o obișnuință și o faci mult mai ușor. Adică dezvolți un nou comportament pe care nu l-aveai înainte. Deci asta este foarte. Dar pentru toți profesorii care se uită la noi, noi avem o teorie, oricine a făcut pedagogie, știe teoria lui Vygotsky cu schimbarea de un grad. Ah, iată, deci... Da, în sensul... Nu știam de asta. Mulțumesc. Incrementală, să schimbi ceva foarte mic în mediul de învățare a copilului sau în context ca să produce o schimbare mai mare pe care. Da. Super. Mulțumesc. Și eu încercam să cer aici posibilitatea de a șerui ceva, dar așteptăm, se pare că prietenii noștri, cum spui ceva de domnul Căstăian, cum apare și face co-host, o să vă prezint puțin acum felul în care o să încercăm să facem un joc de rol, ca să spun așa, dar înainte de asta, pentru că deja este aproape o oră de când vorbim,
M-aș bucura să îi întrebăm puțin și pe colegii care sunt aici. Cum se face la dânsii în școală? Dacă poți să ne spună cum fac dânsii personal preluarea de feedback? Dacă este cineva care ar dori să ne spună, ia să vedem. Da, mulțumesc, domnul Căstăian, am preluat. Nu e nimeni care să ne spună cum se face la dânsii în școală? Ok, până când o să preluăm o intervenție. Vă spuneam că acum câțiva ani, împreună cu echipă, ne-am apucat să construim o aplicație de feedback, ea se numește Telescop cu capa. Și înainte de a vă o prezenta, aș vrea să vă spun că în ultimele luni am conversat cu o mulțime de domn și doamne directoare și profesori și am aflat despre felul în care arată lucrurile în școlile noastre. Și lucrul care cumva mi-a atras atenția a fost acesta, faptul că acest subiect a fost cumva micșorat ca importanță. Nu știu dacă a fost vreodată mai puternic, dar micșorat, noi am spus în titlul evenimentului că e un subiect tabu, dar cred că felul în care arată el acum e micșorat în sensul în care îi se dă prea puțină importanță. Acum, într-adevăr, în toate discursurile noastre am repetat cumva cuvântul și pare puțin supralicitat, dar așa cum spuneam că, pe de o parte, nu avem niște proceduri în școală care să ne facă mai prietenos acest aspect, nu... Practic, nu știm foarte bine nici cum să-l integrăm. Aș vrea să vă prezint puțin acum, o secundă, da. O imagine de pe... Ia, dacă reușesc pe ecranul meu, felul în care a arătat... Ia să vedem dacă reușesc, felul în care a arătat folosirea aplicației Telescop în ultimele săptămâni, în ultimele luni. Noi avem mai multe formulare pe aplicație și aș vrea să vă prezint faptul că în ianuarie, la finalul semestrului, cele mai multe formulare aplicate au fost cele de final de semestru. Aici e vorba de felul în care aplicația Telescop a avut utilizarea în plan național, sunt cifre, numărul de 3294 este numărul de acum câteva zile de utilizatori profesori și am început cu această schemă pentru a marca felul în care date propriu-zise arată un anumit comportament al unei comunități. Cu alte cuvinte, formularul de final de semestru, pe care o să vi-l prezint imediat, a fost cel mai prizat de către colegii noștri, poate pentru că era parte din obligațiile noastre profesionale, poate și pentru faptul că am vorbit mai mult în public despre el. Aplicația este pe site-ul telescop.ro și, dacă îmi permiteți, o să generez chiar un formular. Formularele sunt de mai multe feluri. Au câte 8 întrebări, 5 închise și 3 deschise. O să le prezint foarte succint la final de oră despre autonomia în învățare, la final de semestru și după evaluare, dar și la final de an școlar. Și acum o să vă invit să vedem în felul în care se poate genera un formular. O să îi dau un nume și o să-l setez chiar pe acesta, de final de oră. O să-l setez să aibă o jumătate de oră și imediat o să vă și spun în ce fel o să vă invit să-l completăm. El
se generează introducând într-un nou tab. Din aplicație de pe telefon, el apare instantaneu. Nu mai trebuie să facem acest pas suplimentar. Așa. Eu o să închid aici și share screen-ul. Și acum aș vrea să vă invit. Suntem aici în majoritate profesori, dar cred că s-ar putea să fie și părinți. Probabil că sunt și elevi, nu știu. Aș vrea să vă invit, o să vă trimit în chat formularul acesta și aș vrea să vă invit să jucați cumva rolul unui rebel, unui elev mai nemulțumit, mai vocal, mai dificil al dumneavoastră și să marcați în răspunsurile de la întrebările deschise câteva lucruri inventate, desigur, sau în sfârșit poate de care v-ați lovit, ca și cum ați fi un elev care are o problemă. După ce o să vă rog să completați, deci jucați cumva rolul celor mai rebel și mai încăpățânat, poate și mai nemulțumit elev pe care l-ați întâlnit poate în ultima săptămână. O să vă pun imediat și apoi o să ne uităm să vedem în ce fel putem structura cumva tipurile de răspunsuri mai degrabă dificile, pe care să deschidem puțin cutia asta a Pandorii, să vedem ce pot spune elevii noștri în cele mai grele situații despre noi. Vi-l trimit acum, vi l-am pus de două ori, vă rog să-mi spuneți dacă funcționează, sper să funcționeze. Primele întrebări sunt cu răspunsuri închise, deci mai degrabă le completați aleator cu cifre. M-ar interesa răspunsurile la ultimele trei întrebări, cele în care o să le vedeți imediat. Dacă nu le-ați folosit până acum formularul, aveți și ocazia să vă familiarizați cu el. Vă las câteva minute. Dacă aveți întrebări, vă rog să mi le adresați în chat. Eu nu completez formularul. Ce spuneți? Doamna Zimbru, mai ziceți o dată. N-am zis nimic. V-ați retras, completați și dumneavoastră. Da. Mulțumesc. Ok. Suntem aici. Nu-mi dau seama dacă și colegii din Facebook, dacă ne urmărește cineva. Mă gândesc că suntem aici destui. Dacă mă ajută colegii de la Galați cu vreo propunere, dacă completează colegii care sunt aici în Zoom, cred că este ok. Bine. Vrei să pun formularul pe pagina de Facebook, Monica? Mai bine nu, mulțumesc. Suntem destui. Trebuia să-mi răspund la întrebarea asta înainte de conferință. Deci, când închide vreunul dintre dumneavoastră, vă rog să-l faceți cu mâna, să spuneți gata, încet, ca să avem o viziune mai limpede asupra timpului care cât v-a luat. Okay. Deci jucați, sunteți cel mai, sau în sfârșit, un elev care are o nemulțumire la ora dumneavoastră sau la altă oră, sau la ora la care sunteți diriginte, la clasa la care sunteți diriginte. Ok. Sunt anonime, dacă era limpede. Când încheiați, o să vă rog să ne spuneți încet, dar eu sunt profesor imaginar la această clasă virtuală. Avem deja două răspunsuri. Mai așteptăm un pic. Eu am luat în serios invitația de a fi elevul problemă, da? Da, dar nici nu mă îndoiam. Nu o să deschid acum răspunsurile. Așa. Suntem deja la patru răspunsuri. Vă gândiți mult ca să fiți elevul dificil sau eleva dificilă, din câte văd. Dar e să vedem ce vom obține. E un fel de cutie cu surprize. Ok. Au răspuns 6 colegi. Vă invit să închidem în următoarele 15 secunde, dacă ați putea să ajungeți
la final. Ok. Mă dusesem pe alt tab. De fapt, cred că o să arăt un pic. Sunt 16 răspunsuri. O să vă las un picuț să răspundeți în liniște cei care ați... toată lumea care a început procesul ăsta, pentru că aș vrea să vă arăt un pic felul în care credem noi că pot fi încadrate în momentul în care le întâlnim răspunsurile elevilor noștri. Deci cine mai are de completat poate să închidă în liniște. Revenim imediat la formular. Pentru colegii care poate sunt inconfortabil cu felul în care pot arăta răspunsurile noastre, răspunsurile primite în mod anonim de noi la clase, ne-am gândit că o formulare cu culori, ca un semafor, ar putea fi mai ușor, poate, de reținut. Ce fel de răspunsuri putem primi care să ne pună pe gânduri? Le-am numit verzi pe cele care sunt ușor reglabile, care necesită doar clarificări și poate reformulări de natură organizatorică sau de neînțelegerea unor termeni. O să vedem dacă apar în răspunsurile pe care le-am primit acum în această clasă virtuală. Mai degrabă, în categoria asta, eu le-aș încadra pe cele în care poate nu este foarte clar pentru unii dintre elevii noștri acel contract cumva sau agreement-ul pe care cred că fiecare dintre noi îl facem la începutul orei. Ori poate pentru că unii vin din diverse clase, din diverse medii și au fost obișnuiți altfel, sau poate n-a fost suficient de clară aranjarea acestui contract, să spunem, pe care îl avem cu ei. Și aici este cea mai simplă de reglat, și anume clarificarea și lămurirea acestor aspecte. Cele din culoarea galben ar putea să fie cele din zona de metode, de adaptare și din zona de relație, referitoare la ritmicitate, la flexibilitate și la la relațiile între copii chiar. Necesită atenție mai mare și e important să fie urmărite în timp. Genul acesta de tipuri de subiecte dacă sunt neglijate în timp, dacă elevii se consideră că nu li s-a dat suficientă atenție un anumit tip de problemă, ele se pot agrava. Copiii pot să ajungă cu starea, să spunem, de nemulțumire sau de blocaj, cumva, în anumite situații, în zona de subiecte roșii, le-am spune noi, și anume în sensul în care pot să apară chestiuni mai sensibile și mai serioase legate de echitate, de discriminare, de lipsă de încredere și... ele, practic, în sine nu ajung să fie roșii dintr-o dată, nu ajung din senin. Ele ajung să fie roșii mai degrabă pentru că mult timp ori au fost necunoscute, ori nu au fost conștientizate și a durat prea mult până când, practic, s-au agravat și au apărut și cumva și alți factori. Haideți să vedem și o să încercăm să așezăm împreună câteva dintre răspunsurile primite. Mulțumesc foarte tare celor 24 de curajoși. Să așezăm împreună în niște culori ceea ce vom primi în momentul ăsta. Ia să vedem. Dacă ne-au fost clare obiectivele, ați văzut în formular că este de la 1 la 5, aici lumea a fost nemulțumită, desigur, așa cum am invitat-o și au pus... vă spuneam că întrebările... de la 1 la 5 și răspunsurile sunt, v-am invitat să le dați mai degrabă aleator. Dacă v-am invitat să fiți elevii care au o nemulțumire, e limpede cumva că distribuția este mai degrabă către partea de 1 sau e difuzată cumva de la o parte la alta. Bun. Ia uitați-vă aici la 5, deja sunteți, cel mai mare răspuns este 1. Da, dacă primim ca profesorii genul ăsta de răspuns, undeva trebuie să ne mobilizăm. Bun,
Dacă am putea să propunem, dacă ai putea tu ca elev să propui o sugestie, metodă care ar funcționa mai bine la clasă, atât pentru colegi cât și pentru tine. Ok, să vedem. Vacanță, explicații mai clare, să vorbim despre fete, gen, explicațiile mai clare se repetă, profesoara să mai treacă prin cărțile de pedagogie, să-și revizuiască metodele de predare. Ok, teste scurte pe conținutele tocmai predate, să se reducă numărul de ore. Un joc, să fie interacțiune, să facem lucruri ce ne interesează cu adevărat și atunci când trebuie să facem lucruri, cred că n-am mai încăput aici, să nu se mai piardă timpul cu cei care nu vor să răspundă. Și așa mai departe, imediat, să ne lase liber, să nu ne streseze cu materia ei, pentru că nu avem nevoie de examen. Da, putem să primim și astfel de întrebări, astfel de răspunsuri. Doamna profesoară să fie mai calmă, să fie ascultate mai mult doleanțele elevilor în mai bun, să fim lăsați mai liberi, să avem un propriu exemplu de comportament, să învățăm în ritmul nostru, nu propun nicio metodă, asta poate să fie în sine o problemă, ok, să fie neexplicate temele în loc să ne fie trimise. Bun, ok, haideți să vedem din ce categorie avem aici subiecte. Este vreunul, după părerea dumneavoastră, de red flag din categoria roșie sau sunt mai multe? Dacă ați putea să interveniți, m-aș bucura foarte tare. Eu trec puțin prin ele acum. De exemplu, ia să vedem. Domnul Căstăian, e vreuna de poziție roșie, de lucruri grave? Dacă am înțeles eu bine, red flag-ul e o problemă nasoală și veche, nu? Nasoală, da, și care a rămas cumva în așteptare și care a fost neglijată, da. Păi, cred că poți să mai miști un pic? Da. Poți să un pic? Te rog că văzusem ceva, dar uite, nu mi-am. Da, uite, îmi sugerează un coleg să descarc PDF-ul și are și dreptate. Să fie ascultate mai mult doleanțele elevilor, poate, mă gândesc. Văd că sunt și reproșuri legate de comportamentul tău, că nu ești calmă, că nu... Da, asta cu doamna profesoară să fie mai calmă. Că mă enervează. Să fie mai calm. Este o formulare politicoasă, rece, dar dacă am primit așa ceva, practic ce am putea să facem? Primul lucru pe care îl facem? Terapie. Ce spuneți? Era o glumă. Terapie. Ok. Bun. Haideți să trecem și prin celelalte. Și dacă ai putea să menționez câteva idei pe care le-ai reținut din această oră, dar o să descarc și PDF-ul imediat. Cineva spune că nu propun nicio metodă, e un semnal de alarmă. Să știți că uneori se și trece peste genul acesta. Formularul nu condiționează răspunsul pentru a fi înregistrat. Ia să vedem. Dacă cineva, subiectul, întrebarea 7 este într-o formulă de recapitulare cumva. Aici o să vedem. Ok. Feedback. Aici s-au combinat cumva rolurile. Cineva ne spune că s-a plictisit în momentul în care persoana care vorbea ajunge la performanța de adevărate tirade. Ok, evaluare. Nu pricep nimic, nu mă interesează. Ok. Așa, n-am fost atent. Nu am reținut nimic, da? Bun. Ia să vedem. Te apuci de altă meserie după asemenea. Ok. Bun, eu aș reține aici, dar cred că putem să... O să închid un pic share-ul. De fapt, nu. Hai să vedem. Nu am reținut nimic. Este un răspuns care să fie...
să aibă nevoie de... Ce facem când primim răspunsul nu am reținut nimic? Iese din categoria verde, galbenă sau roșie? Ia să vedem. Doamna Huian, vă rog. Magenta, de-a drept. Bună ziua tuturor! Depinde de gradul de responsabilitate cu care elevul completează acest formular. Așa. Așa cum spuneați mai devreme, poate să fie un pic distant și să răspundă, să scape de întrebare. Da? Sau poate să fie un cu adevărat un avertisment pentru profesorul care aplică acest chestionar. Nu cred că există oră din care elevul respectiv să nu fie reținut chiar nimic. Și nu neapărat legat de competența cognitivă a disciplinei respective. Da. Nu se poate. N-are cum. Poate a reținut ce, nu știu, urât scrie doamna profesoară pe tablă. Nu știu, ceva trebuie să fie de acolo care să fie rămas în mintea sa. Ceea ce denotă un astfel de răspuns, din punctul meu de vedere, denotă superficialitate, adică dorința de a nu se implica cu adevărat și a lua în serios un astfel de chestionar. Acum poate greșesc. Să înțeleg că dacă ar fi un singur astfel de răspuns și celelalte ar fi mai constructive și ar fi... Nu v-ar... L-ați, nu, impactul nu ar fi atât de mare asupra mea. Uh-huh. Dar dacă ar fi jumătate din clasă? Nu. Aici... Cred că m-ar afecta foarte mult și aș încerca să văd care e problema. Ok. Uh-huh. Mulțumesc foarte tare. Haideți să ne uităm și la ultima, să vedem dacă îți sunt clar pașii pentru ora următoare și dacă ai un cuvânt care să exprime starea de pe care o ai. Da, dacă trebuie să mai venim și ora următoare. Giugiuc, mulțumire. Cineva este nervos de-i tremură stomacul. Sunteți foarte inventiv, să știți. Mulțumim, Daniela. Dorim o seară bună. Să știți că este cea mai inventivă echipă, grupă pe care o avem aceasta din seara aceasta. Îmi tremură stomacul de nervi, după cum spuneam. Plictiseală, nu voi cruța pe nimeni. Știu ce trebuie să învăț și cum să învăț. Oarecum mulțumit, ne spune cineva. Speram să plec mai inspirat, să fiu motivat. Am plecat demotivat, n-am chef nici măcar de cele puține teme. Sunt destul de bulversat, plictisit, liniște. Cel care a răspuns liniște probabil și-a dat seama că va fi unul dintre multele răspunsuri negative și s-a gândit să ne dea puțin curaj. Plictisit, n-am învățat nimic, frustrat, se întrerupe conexiunea, nu știu cum să rezolv sarcine, nu-mi place. Ok, foarte percutante răspunsurile și vă mulțumesc foarte tare că v-ați ambiționat să construiți aceste răspunsuri. Este vreunul din zona roșie sau sunt toate din zona roșie? Ia să vedem. Mă uit un pic încet. De exemplu, formularea sunt bulversat sau nu știu cum să... Haideți să o luăm pe ultima. Nu știu cum să rezolv sarcine, nu-mi place. O să închid aici share-ul pentru ca să vă văd un pic mai bine. Zgomotul este de la vecinii mei. Ce facem dacă... despre care dintre dacă formularea este nu știu cum să rezolv sarcine și nu îmi place? Pentru că sunt două propoziții aici. Este și o stare de exprimare a emoției, nu îmi place, și este și o conștientizare a felului în care arată relația cu ceea ce are de făcut pentru următoarea oră. Cu alte cuvinte, este un răspuns mai amplu decât o liniuță sau un singur cuvânt. Doamna Florica Alexandru,
vă văd aici. Sunteți, mi-a apărat imediat în lista de sus. Pot să îndrăznesc să vă rog să ne spuneți ce ați face dacă ați primi așa ceva ca răspuns? Dacă îmi permiteți, vă rog. Nu știu dacă mă auzi. Nu cred că mă auzi, doamna. Ia să vedem. Ok. Bun. Este, e un ajutor în, pentru noi faptul că primim răspunsuri mai complexe și mai ample sau mai degrabă ne-ar prinde bine să fie un singur cuvânt și să interpretăm noi ce dorim. Doamna Huian, dacă dați din cap, suntem precum la școală cu elevii, știți care, vă rog să-mi spuneți. E clar că avem nevoie de răspunsuri mai complexe, dezvoltate, pentru că astfel chiar putem înțelege ce vrea copilul să răspundă. Din două cuvinte aruncate, fără niciun semn de punctuație și fără doar așa să îi răspundem profului, parcă nu cred că ne facem chiar cu adevărat primim un feedback constructiv și pentru noi, ca să putem să schimbăm ceva. Pe de altă parte, menționez faptul că e posibil ca elevilor noștri să nu le fi spus nimeni niciodată că ne-ar ajuta lucrul acesta. Adică e și un proces de educare a felului în care se poate produce genul ăsta de comportament. Corect. Mi-am notat aici ca o intervenție poate mai târziu de această nevoie de a poate de a le sugera colegilor ce vor utiliza această aplicație să facă un fel de antrenament cu copiii, adică să le și explice cum ar trebui să completeze, să citească întrebarea, pentru că e nevoie de un anumit nivel de literație să înțelegi chiar ce vrea profesorul de la tine prin acele întrebări. Mai ales la clasa 5, asta niște ideme acolo, obiective, ce știu eu despre obiective sau despre instrumente sau ce să le fie foarte clar ce întreabă profesorul ca să știe foarte clar ce să răspundă. Dacă, încă o dată subliniez, sunt responsabili și chiar vor să dea un feedback, nu doar să răspundă la întâmplare. Ok, mulțumesc. Mai precis spus, e vorba și de felul în care noi contribuim cumva pe mai multe planuri la felul în care arată pregătirea lor pentru genul ăsta de proces. Până la urmă, în momentul în care ies din școală, copiii, adolescenții, tinerii vor intra în niște joburi în care genul ăsta de relaționare cu angajații, cu colegii, cu șefii, să zicem, până la urmă, va avea și genul ăsta de parcurs, cumva. Adică ei vor fi invitați la propriu să facă, să completeze formulare sau să dea feedback în diverse echipe și s-ar putea ca unii dintre ei să facă pentru prima dată lucrul acela când vor avea poate 20 de ani, dacă vor intra direct, să spunem, din liceu într-un job, să spunem. Ok. Ne întreabă cineva de ce adulții nu sunt obișnuiți să ofere în condiții elevii mici și mari, dau aproape instinctiv. Ne întreabă domnul Fechete, care este probabil pe Facebook și mulțumim. Aici o să rog pe Doru să mă ajute puțin. Cum vezi lucrurile aici? Eu cred că și adulții și profesorii dau feedback natural și instinctiv, cum spune domnul Fechete, numai că nu la școală. Asta e problema. Deci feedback-ul e parte integrantă din comunitatea umană și n-ai cum să, din comunicarea umană, scuze, și n-ai cum să comunici fără să dai în permanență feedback. Problema este că de foarte multe ori mediul ăla școlar este perceput inclusiv de elev ca fiind profund artificial, ca ne, hai să spunem, neimplicându-l la nivel existențial, dacă vrei. Și atunci datul de feedback devine o chestie pe care poți să o faci sau să nu o faci. Și dacă nu contează prea mult pentru tine chestia asta, atunci poți să alegi să nu o faci. Pentru că a nu face un lucru poate să te ajute să salvezi energie, resurse și așa mai departe. Bine, mai pot exista, cred, și situații în care feedback-ul să fie descurajat expres de către profesor, dar eu sper sincer că sunt din ce în ce mai puține situațiile astea totuși. Eu am întâlnit așa ceva de-a lungul timpului. Mi-aduc aminte de o oră
la care, mă rog, profesora a întrebat la un moment dat elevii ce părere au într-o anumită chestiune și a răspuns o elevă și prima reacție a doamnei a fost nu se poate să creze așa ceva, cum să creze așa ceva? Da. Și atunci, na, îmi imaginez că elevii aia nu sunt foarte dornici să dea feedback. Cam așa cred eu, Monica, de asta o lucru. Ok. Am fost întrebat de multe ori de ce aplicația are formulare standard, formulare unitare, adică și profesorul de biologie, și cel de chimie, și cel de matematică, și cel de literatură au aceleași formulare și nu, în această aplicație nu își pot construi propriile lor chestionare. Și răspunsul pe care îl avem este la început cumva să-l dea și doamna Zimbru, spunând că în felul ăsta putem și să avem cumva o unitate de măsură și să avem cumva o privire a datelor agregate în momentul în care vedem până la urmă într-o școală dacă mai multă lume folosește, să vedem nu neapărat comparativ, ci să un elev în momentul în care răspunde la același formular mai multor profesori, atunci și el face cumva și reglează cumva sistemul de notare în funcție de felul în care apare o formulă de compatibilitate sau de nu neapărat de simpatie, pentru că până la urmă ne interesează inclusiv răspunsurile subiective ale elevilor noștri și acelea sunt importante pentru noi în condițiile în care ei se simt în siguranță și felul în care arată reacțiile și felul în care crește cumva calitatea genului ăstuia de argumentare, să spunem, duce la o relație mai bună de încredere. Domnul Pavel, îl văd aici, dar poate să și intervină. Dar, știu, mulțumesc pentru sugestia cu PDF-ul. Am reținut-o. Sunteți aici, vă și văd. Dacă puteți să interveniți, m-aș bucura. Dacă vă deschideți microfonul. Așa. Ok. Bună seara. Bună seara. Da, suntem puțin, văd că se cam termină timpul. Așa este. O să încerc să fiu scurt. Vreau să am o intervenție. Laptopul meu s-a hotărât să nu mai arate nimic. Bun. M-auziți? Da, perfect. Bun, că la mine s-a închis totul, dar bine că mă auziți. Vreau să am o mică intervenție legată de un feedback care probabil e puțin neglijat, cel puțin asta chiar am observat în seara aceasta, acel feedback obraznic sau răutăcios, cum a fost numit în seara aceasta. Să vă dau puțin context, eu în momentul actual sunt student în Olanda la drept, iar pe parcursul liceului în România am ținut training-uri de public speaking și de leadership elevilor de liceu și de gimnaziu. Și deci am primit doza mea de feedback, de chiar mult feedback. Și pot spune că pe total cel mai valoros feedback primit din zona aceea a fost de la elevii de gimnaziu, pentru că ei nu aveau acea măsură, acea doză de discernământ, de cenzură, să-i spunem, cum aveau cei de liceu, care se gândeau, ok, să nu spun ceva neapărat răutăcios, să spun să fie valoros, etc., etc., în timp ce elevii de gimnaziu, chit că era o laudă, chit că era o critică, aveau o nonșalanță incredibilă și, sincer să spun, acela a fost cel mai valoros feedback. Și încă un lucru, cred că tindem uneori să devalorizăm exact feedback-ul feedback-ul care este cel mai important. Pentru că și de ce? De exemplu, eu ca și trainer la vremea respectivă, probabil și dumneavoastră ca profesor, avem uneori tendința să punem mai multă valoare pe feedback-ul primit de la oameni de la același, între ghilimele, normal, nivel cu noi. Adică
valorizăm mai mult feedback-ul de la alți profesori, de la alți oameni cu aceeași profesie, de la experți, etc. Însă, ceea ce uităm uneori este faptul că probabil cel mai important feedback este de fapt cel de la publicul nostru, cel de la oamenii care noi livrăm acel mesaj, adică de la elevi, de la tineri, de la copii. Probabil acela este cu adevărat cel mai important, pentru că acolo trebuie să ajungă informația. De aceea faci acel lucru. Și da, asta este și de la ideea asta am pornit și la asta mă și întorc, că probabil feedback-ul acesta răutăcios, dacă noi ca oameni puși în fața lor ne luăm timpul și energie, luăm ce e bun din treaba aia, s-ar putea să luăm mult mai multă informație și mult mai multă să luăm o informație mult mai valoroasă decât am fi luat-o de la un feedback dat cu mai multă cenzură, cu mai mult da. Sau cu mai multă indulgență sau o liniuță care e scrisă acolo și care nu care de fapt neglijează și nu valorizează întrebarea. Adică nu ajungem cumva la inima copilului în momentul în care decide să sară peste întrebarea respectivă, pentru că poate să sară în momentul în care formulează. Mulțumesc foarte tare pentru intervenție. Mi-amintesc că în feedback-ul primit de la copilul de clasa 5-a, în care spunea îngrozitor cu 3 de râ, acela chiar era un cuvânt care, până la urmă, exprima o emoție. Era îngrozitor atât de tare încât a simțit nevoia să-i pună 3 de râ. Ok. Mulțumim foarte tare. Este ora 7 și am zis că... Și adăuga un pic aici. Mulțumesc, profu, pentru intervenție și eu. Dacă un minut, dacă... Te rog. Aș adăuga că e foarte important receptorul aici. Da, sunt de acord. Dacă ești pe picioarele tare și ești grounded și ești în pământ și da, ești tare să primești feedback-ul ăsta, ia-l în plex, direct. Dar dacă nu ești suficient de puternic și nici n-ai transmis vulnerabilitate clară la începutul discuției și îți vine un feedback de ăsta, s-ar putea ca a doua oară să nu mai fi trăit. Sau a treia oară. Dacă nu ești suficient, dacă n-ai un obiectiv foarte clar, da? Dacă tu ai integrat chestiile alea și zici da, mut munții, mă duc, am învățat din asta și mă ajută feedback-ul, excelent. Nu mai de-alea să primești. Dar dacă nu ești acolo, te-ar ajuta mai degrabă un feedback mai, cum zicea la început Daniela, mai sandwich și așa. Să-ți mai zică și una bună, doar tele. Asta vreau să zic. Mulțumesc. Da. Mulțumesc foarte tare, Bogdan. Acum, miza pentru echipa Telescop este ca folosirea acestei aplicații sau altor sisteme de preluare de feedback să devină curentă în școlile noastre și să nu fie sărit peste el în mod elegant așa și bifat ca unul dintre lucrurile care se întâmplă, dar el de fapt să nu se întâmple. Percepția mea este că nu se întâmplă nu pentru că nu am fi prietenoși sau n-am avea încredere sau nu am face jobul suficient de bine, ci pentru un lucru mai simplu și poate mai care n-a fost suficient de clar până acum în cancelarii de noastre, și anume că nu prea știm ce să facem cu el. Adică, bun, îl primim, dar bun, de câte ori aplicăm, când aplicăm, ce facem în pașii următori. Și pentru asta, în săptămânile următoare, începând chiar cu săptămâna aceasta, pe pagina aplicației vor fi niște recomandări. Pur și simplu, noi o să încercăm să dăm niște recomandări care nu sunt exhaustive, dar sunt un început pentru cine vrea să exerseze independent, individual, poate în cancelarie și mai bine, genul acesta de instrument, cu mențiunea finală că nu există o rețetă unică, nu este o formulare de genul dacă n-am făcut așa, dacă n-am integrat în felul ăsta, atunci ce se întâmplă. Este mai degrabă o chestiune de exercițiu și de antrenament până când simțim cumva că felul în care arată relația noastră cu elevii noștri crește și, într-adevăr, este o investiție în timp. Numai că ea merită începută
și merită făcută cu niște formulare care sunt construite mai degrabă într-o formulă în care pune cumva un reflector de responsabilitate și pe ce au elevii noștri de făcut. Pentru că o să vedeți în formularele de final, și cu asta închid, în formularele de final de evaluare, după testări, să spunem, că în afară de întrebarea dacă ai fost suficient de corect evaluat, dacă te-ai pregătit, dacă ai avut suficient timp, de exemplu, ca să răspunzi la test, este și întrebarea dacă cât de bine te-ai pregătit pentru acest test. Deci, cumva, aceste chestionare sunt adaptate cumva culturii organizaționale din școlile noastre și locului unde este acum școala românească și au fost testate înainte de a fi, au fost testate și pilotate pe anumite clase de elevi. Asta așa ca moment publicitar. Vă mulțumesc foarte tare pentru participare. Doamna Huian ne spune că știa de aplicație și ne mulțumește că am generat-o. A fost o plăcere să lucrăm cu în formula asta în care putem învăța în final și să interpretăm niște date, pentru că digitalizarea sau felul în care arată acum, felul în care noi ca profesori suntem aruncați cumva în marea asta de folosirea diverselor instrumente, nu ne pune doar în situația de a fi utilizatori obișnuiți și simpli ai unor platforme, ci ne poate pune și în situația mai provocatoare, mai înaltă cumva, de a interpreta date pe care le obținem, de a interpreta și de a lua decizii mai profesional în acest fel. Dacă mai aveți intervenții, o să vă rog să vă deschideți microfonul și să interveniți. Cineva ne spune că structura lecției cuprinde transferul și asigurarea feedback-ului, dar nu prea avem timp pentru asta și scurtăm. Păi asta e și ideea, că aplicația aceasta se poate folosi în câteva minute la final de oră. Desigur, putem folosi orice alte instrumente. Atuul este că realmente este la accesul la contul de aplicație îl puteți avea doar dumneavoastră. Nici directorul, nici inspectorul, nici eu, nici administratorii nu pot vedea ceea ce primiți acolo și e un angajament ferm pe care îl păstrăm. Orice ar fi, orice variante ar introduce o instituție guvernamentală sau școala, dar putem descărca și putem discuta în cancelariile noastre pe diverse soluții. Putem descărca prin PDF și contul rămâne al nostru, iar informațiile, ideal ar fi să le discutăm cu poate cu directorul, când avem o problemă cu o anumită clasă. E o discuție lungă legată de ce putem face cu acest instrument, dar să vă invităm, cineva spune că e greu să vadă cine a oferit un anumit răspuns. Păi asta este și ideea, că la genul ăsta de aplicație nu avem cum să știm. În schimb, asta nu înseamnă că nu putem avea deschise discuții cu elevii și putem să completăm genul ăsta de informații cu discuția deschisă în care pe online sau face-to-face putem să aflăm diverse lucruri. Doru vrea să mă ajute să închid. Da, Monica, eu vreau să spun că azi ne-am concentrat mai mult, sau mă rog, aproape exclusiv pe feedback-ul dintre elevi și profesori, dar voiam să subliniez că, în principiu, feedback-ul este bine să fie omniprezent în toată organizația. Directorii ar trebui să ceară feedback-uri constante de la profesori, profesorii să ceară feedback-uri între ei și azi aș spune că e mai ușor decât oricând, pentru că există, iată, aplicații de tot felul care pot fi utilizate. Și eu cred că e bine să fie anonim, pentru că acolo probabil mărturisesc că pentru mine primele chestionare anonime pe care le-am dat au fost niște șocuri, așa, niște pumni în plex, cum zice Bogdan, pentru că trăiam cu impresia că sunt un minunat și mi-am revenit puțin după ce am văzut primele chestionare. Și voiam să subliniez și caracterul ăsta formator și formativ pentru profesor, până la urmă al feedback-ului onest, pentru că te obligă cumva să te vezi exact cum ești. Să te vezi exact cum ești. Poate
bunicel, dar, sau mă rog, foarte bun pe anumite aspecte, dar poate mai slab pe altele, și în modul ăsta putem cu adevărat, putem cu adevărat să avem un eco aici. Progresăm. Da, da, cineva mă trolează. Da, da, da. Mulțumesc. Cineva ascultă cu atât de mare atenție încât reascultă pe eco. Monica, mă bucur că ați auzit și voi vocea dublată, era mai grav dacă auzeam doar eu. Mulțumesc. E în regulă. Bine. Putem să ne oprim. Obiectul... Aș vrea să... Ah, scuze, doamna directoare. Eu vreau să spun că tot acest proces de feedback ar trebui, după părerea mea, privit ca o invitație la o reflecție. Deci așa cum stăm seara și ne gândim ce am făcut noi peste zi și că atunci trebuia să mai fac ceva sau știu eu ce n-am făcut bine sau... avem un ajutor și avem noroc să avem un ajutor prin acest feedback de la ceilalți. Și dacă îl privim în felul ăsta, da, e adevărat că nu îți convine când îți spune cineva și îl primești ca pe un pumn, îmi plec ca pe o palmă sau știu eu ce, dar momentul în care îl vezi ca pe un brânci așa de mers înainte, începi să-l iei așa cum este el de fapt, să te gândești la ce e în spate și la ce bine îți poate aduce. Asta am vrut să subliniez despre discuția. Mulțumesc. Crucială cumva, dacă îmi permis, Monica, este educarea primei reacții. Pentru că prima reacție probabil va fi de self-indulgence, va fi aceea de a spune, lasă-mă, eu sunt ok, ăsta e un nerecunoscător și un ingrat, lasă-l, știu eu pe ăsta. De când voia să-mi spun o răutate? Exact peste asta eu cred că trebuie să trecem. E conceptul ăla de antifragilitate propus de filozoful Nassim Taleb, care spune că lucrurile de genul ăsta în timp te vor căli și te vor face realmente mai bun, chiar dacă nu sunt foarte plăcute la început. Trebuie să menționez că toată lumea de aici care a participat la exercițiul acela de a construi niște răspunsuri neplăcute, adică chiar ați acceptat și vă mulțumesc. Poate n-a fost confortabil să inventați acolo sau să scrieți niște lucruri neplăcute. Poate că v-a durut un pic degetul când ați scris n-am înțeles nimic sau doamna profesoară să fie mai calmă sau alte lucruri. Mie mi s-a spus că scriu prea mult pe WhatsApp și am început să scriu mai puțin. Și na, fiecare dintre noi este cumva în postura să reflecteze și să primească într-adevăr ca un cadou, deși este într-adevăr un paradox, că un lucru care poate să fie inconfortabil, desigur că poate să fie și plăcut, este de fapt un plus pentru ceea ce avem de făcut în pașii următori. Este un ajutor, un sprijin, dacă... cum spunea Doru, prima reacție știm să o calibrăm și știm ce avem de făcut și putem să și conversăm despre asta cu colegii noștri că nu este iată că și eu am ecou, că nu este nu numai că nu este nimic problematic, dar și cu asta chiar închid, face parte din responsabilitățile noastre, ca să închid așa apoteotic. Bine. Dragă clasă, mă bucur că ne-am întâlnit. Mulțumesc, Bogdan, mulțumesc, Doru, Doina, și să ne revedem cu bine. Dacă veți da un like la pagina de Facebook a aplicației, veți fi la curent, o să pun și aici, mai sunt 40 de oameni. Ia să văd dacă nimeresc pagina de Facebook. Ok. Nu știu dacă... CCD o să trimită probabil un formular sau nu o să trimită, nu știu exact. Trimitem și formular. Știu că dumneavoastră trimiteți de obicei după evenimente. Da, trimitem. Adică faceți lucrul ăsta, uitați aici, dragi colegi, dacă veți urmări pagina aceasta, acolo veți putea vedea și felul în care vor veni resursele, ca să le zicem așa, în limbaj mult uzitat în ultimul timp. O seară foarte bună tuturor și sănătate și spor în tot ce faceți.